Bine v-am regăsit, doamnelor și domnilor, Hristos a înviat! Vorbim despre bucuria învierii și despre lumina pe care a adus-o Mântuitorul Hristos în lume. Lumina învierii lui Hristos. Este alături de mine părintele conferențiar universitar doctor Petre Comșa de la Facultatea de Teologie Ortodoxă din Târgoviște și slujitor la Biserica Sfântul Ilie Grant din București. Bine ați venit la Cuvânt pentru Suflet. Hristos a înviat, părinte Bine profesor. v-am regăsit, adevărat a înviat. Suntem în această frumoasă perioadă a Paștilor, a bucuriei învierii, de fapt, și aș vrea pentru început să vă întreb cum să trăim bucuria învierii, chiar și în aceste condiții în care ne aflăm. Am găsit în prefața Penticostalului un citat foarte frumos: ce vestim omorârea morții, sfărâmarea iadului și cepătura altei vieți veșnice. Este vremea în care tot sufletul creștinesc se înalță mai presus de griji și întristare. Vremea de luminată sărbătoare în care bucuria firii îndeamnă la cea mai aleasă despătare duhovnicească. Vremea în care creștinul se simte mai mult ca oricând luminat de razele mângâietoare ale soarelui dreptății, Hristos cel înviat, încălzirea dumnezeiești de flăcările ale Duhului Sfânt și ocrotit sub bolta de har a bisericii întemeiată la cinzecime. Suntem într-o perioadă în care creștinul nostru, pregătit pe perioada Apostolului Mare, pregătit în perioada Săptămânii Mari, a sporit duhovnicește bucuria lui, bucuria aceasta că moartea este învinsă, bucuria aceasta dacă creștinul nostru a ajuns să o primească acum, după nevoința aceasta, și că aici se ved roadele de pline ale perioadei postului. Am omorât eu răul din mine, am omorât eu păcatul, am omorât eu moartea, am biruit eu iadul. Și atunci, dacă omul ajunge la acest fruct, să simtă că intră în rai, că are lumina vieții veice, că are această bucurie, că este împreună cu Domnul Iisus Hristos, că este în împărăția celor care și Părintelui Ceresc. Deci am și eu atunci Paștele meu, menționăm încă de la început, la suferințele dreptului Iov. El, când i s-a arătat Dumnezeu, i-a văzut slava aceasta lui Dumnezeu, l-a văzut pe Dumnezeu, atunci nu era vindecat de lepră și de suferința lui și tot în sărăcie și mai departe. Dar deja atunci el începe să dea slavă lui Dumnezeu. E prea puțin. Sfântul Antonie era nemulțumit de cât se nevoia și dacă are așa un sentiment că Dumnezeu e cam dur. Dacă se arată Domnul nostru Iisus Hristos, atunci simte că toate această nevoie este atât de puțină, el la miezul nopții cârtea, iar dimineața și a plecat să ducă să mai stea în peșteră, într-o peșteră încă 20 de ani de zile, socotind că capătă creștinul nostru această înflăcărare. Când pilne și primește într-adevăr, aceasta și începem slujba învierii. Veniți de luați lumina, veniți de luați lumina, lumina lui Hristos luminează tuturor. Și atunci, în această lumină, totul omul simte o înflăcărare, un avânt în dragostea aceasta lui către Dumnezeu, către aproape, să ajunge în sus trupul lui, ce jertfă vie lui Dumnezeu. Se bucură că pătimește pentru Hristos. E prea puțin ceea ce face. Și atunci înțelege că toată această suferință, toată această durere, aceste nevoințe care o fac așa, sunt prea puține și când simte această îndulcire a Duhului Sfânt și prin această înflăcărare, el se simte atunci ca un fier care este băgat în foc și fierul atunci devine și el foc, nu că se schimbă substanța fierului. Și atunci, din fierul care eu de obicei sunt fierul din afara focului, care ruginesc cel mai departe, mă bol și la celălalt, atunci deodată mă simt și eu templul al Duhului Sfânt, simt și eu bucuria aceasta a Duhului Sfânt și în suflet și în trup. Și atunci toate celelalte, mângâierea care o avea săracul Lazar la poartă. Nu, el avea această bucurie care avea suferința, este adevăr, a bolii și mai departe. Dar bucuria care avea mângâierea Duhului Sfânt și Iov, că îi spuneau prietenii că nu, că ești păcătos. Nu, simt în nările mele harul Duhului Sfânt. Și atunci nu se poate, odată ce simt Duhul Sfânt. Și atunci bucură-ți ceea ce ești plin de har. Și atunci totul este mult prea puțin, față de noi le dăm pe cele pământești, Dumnezeu trecătoare, Dumnezeu le dă pe cele vestice, pe cele dumnezeiești. Și atunci, oricât am dat noi dăm din cele create, Dumnezeu le dă din cele necreate. Și atunci, indiferent cum ar fi, dacă intrăm puțin
în această lumină a învierii, a bucuriei aceasta, că Hristos a înviat din morți cu moarte pe viața de mine, atunci este mult prea puțin față de, și este o ocazie, acum fiindcă v-ați de situația aceasta care o avem, este o ocazie de a ne apropia și a simți mai mult, să punem așa timp pe care avem fiecare în plus în această adunare. În fapt că mai suntem așa, ne umblăm pe toate, păi suntem mai adunați, mai în chilia noastră și intrăm și în chilia inimii noastre, atunci că fiecare să simțim mai mult această lumină, pentru că dacă citim, de exemplu, la Părintele Nicolae Steinhardt, când a simțit lumina dumnezeiască, acolo în închisoare, după ce muncise toată ziua, pe un pat din acesta de fier în care dormeau cu teduiși, avea ca la 11 și noaptea un convoi adus. Stați și voi aici până dimineață. A văzut Părintele Nicolae Steinhardt, alături acolo răzbat, așa un om dășirat, bolnav, slab, așa, care avea să ținea pe picioare. Cu toată suferința lui s-a ridicat, hai, întinde-te tu. Stând acolo așa, în suferința aceea, omul se despietrește, durerea aceasta este, dacă e folosit, așa cum trebuie, atunci se despietrește, duce la Sfântul, aduce la lacrimi și ajunge la curăția aceea lui, părfumul din lacrimi ca lacrima. Și atunci, din lacrima aceasta, că omul plânge de durere, dar după aceea, plângând de durere, curății prin alifia aceasta, ajunge să plânge și de bucurie. Și atunci, deci noi acum suntem chemați la această, să plângem de bucurie. După ce am plâns de durere, sigur că ar mai fi durerile în continuare și cu această lumină să învingem toate suferințele, toate bolile care le avem în bucuria aceasta. Părinte profesor, vorbeați despre acest paș personal. Fiecare din noi trebuie să trăim la Paști altfel, adică tot postul de dinaintea Sfintei Învieri a venit să ne pregătească, să ne transforme de fapt și să simțim această lumină sfântă a învierii. Pentru că amintați aici că asta spune de fapt preotul: ia de pe masa Sfântului Altar lumina învierii Mântuitorului Hristos, pe care o oferă tuturor celor care vin și vor să trăiască în lumina aceasta. Vorbim de fapt despre lumina lui Hristos. Ce este această lumină, părinte profesor? Cum zice Sfântul Grigore Palama, poate fi numită și cunoaștere, poate fi numită și înțelegere, este și viață, și sănătate, și învingerea morții, este tot ceea ce noi o numim, fiindcă o simțim ca o stare de lumină în primul rând, de starea aceasta de a omului când cei doi oameni se înțeleg din priviri, îl mănânc din priviri, deci totul acesta se face din privirea aceasta, vederea aceasta duhovnicească, că se deschide ochiul acesta al minții, ochiul acesta al inimii, pentru că am fost și suntem chemați între altele. Vedeți că de la, zice Sfântul Apostol Petru, avem cuvântul prorocesc mai întărit. E bine că luați aminte, adică cuvântul Sfintei Scripturi, a Sfinților Slujbe și mai departe, în care este cuvintele sunt duc și viață, dar care ne zice ca o făclie într-un loc întunecos. Până când va răsări luceafărul și va străluci ziua în inimile voastre. Și spuneam despre coborârea aceea care am făcut tot timpul postului mare, coborâm în inimă, să inspirăm milă Domnului, cum Sfântul Grigore Palama 3 ani de zile a strigat: mai că nu luminează Mântuitorul, mai că nu luminează Mântuitorul, mai că nu luminează Mântuitorul, ca să ajungi de la punctul acela la credința din auz, care luminează ca o fârchie într-un loc întunecos, care este bună și aceea foarte bună, dar suntem chemați la această lumină, la credința din vedere, că răsare de luceafărul strălucește ziua în inimile noastre. Și atunci, în momentul acela, creștinul capătă această bucurie, această pace, această încredințare și e foarte frumos aici să menționăm, pentru că auzim adesea voci care ce lasă pentru lumina dumnezeiască, pentru vederea dumnezeiască, că noi să stăm smeriți și mai departe, că acestea sunt lucruri prea înalte. Nu spune Sfântul Grigore Palama: nu poate omul să ajungă la smerenie dacă nu trăiește taina în Dumnezeu, dacă nu trăiește taina luminii dumnezeiești a harului. Fac fapte bune, imediat mă mândresc dacă nu am așa, și atunci cad iarăși în toate. De multe ori creștinul o să pică de îndădăie, pentru că am stat 10-15 ani la biserică și toți sunt tot așa de rău, tot așa de mânios, tot așa de iute. Și că biserica nu ar avea mijloacele și harul ca să-l ajute să depășească starea aceasta firească, omenească, psihică și să treacă la starea cealaltă duhovnicească a păcii acesteia dumnezeiește. Și atunci ce se întâmplă, părinte profesor? De rămâne în aceeași stare și nu este mișcat, nu este transformat? Prima dată, că aici trebuie să se vadă la noi oamenii flăcărați.
noi preoți și ceilalți creștini, când vine cineva nou în biserică, că ce spune Sfântul Dosoftei, Mitropolitul al Moldovei, când zice că s-a acordă cu Sfânt în limbi, de foc ca de foc. Sfântul Dosoftei zice cu Duhul Sfânt în limbi înfocate, înflăcărate. Adică acesta ne face înfocați, ne face înflăcărați. Și atunci omul când simte acest foc, când simte această înflăcărare, când simte această frumusețe dumnezeiască, slava aceasta a Fiului Dumnezeu, pe Fiul Dumnezeiască este bunătate, este frumusețe, este iubire. Și avem această slavă a bunătății, slava aceasta a Fiului. Vedem pe cineva care, într-adevăr, i s-a imprimat în el din bunătatea aceasta a Fiului Dumnezeu, din frumusețea aceasta a Fiului Dumnezeu. Și atunci, oarecum, e mult mai greu cade în rău decât cum cade eu în mod obișnuit, atunci omul se înflăcărează și eu am avut bucuria aceasta să trăiesc 17 ani lângă Părintele Galeriu, o persoană înfocată, înflăcărată. De fiecare dată când îmi predica, era transpirat. Tot timpul, atâta foc până atâta înflăcărare. Au fost cazuri în care nu mai avem timp acum să relatez, au fost cazuri în care ei au slujit așa mai monotone în biserică. Când a vorbit Părintele Galeriu și odată ne trezea, ne înflăcăra, ne făcea, adică și vedeți la partea aceasta, la Mănăstirea Bisericani, erau la un moment dat 800 de credincioși. De ce? Fiindcă erau bătrâni de acolo care înflăcărau pe tânăr ca să adere, să opteze pentru ceva mai presus de aici. Alte căsătorii, avea copii, avea proprietate și toate celelalte sunt lucruri firești, normale, sănătoase. Dar acum să te alegi monahismul și mai departe, ceva mai presus de fire. Dar pe de cealaltă să te ridice mai presus de cele fire, din fierul acela. Și atunci oamenii aceștia, și atunci, deci voi trebuie să-i luai, dacă nu vezi pe cineva care e credincios viu, în mod viu, real, nu poți să ajungi credincios. Și atunci este datoria prima dată a noastră, a preoților, după aceea și a credincioșilor care sunt membri vii ale participanți activi ai bisericii, într-adevăr că să flăcăreze, să simtă harul acesta, lumina aceasta, bucuria aceasta a învierii și să îl facă pe celălalt, ceva nou, ceva frumos, ceva deosebit. Că frumusețea va salva lumea și atunci când are cu filocalia frumusețea dumnezeiască, cu această frumusețe, atunci ai că să simtă frumusețea aceasta dumnezeiască și atunci orice om este atras de frumos. Și așa că noi să îi înflăcărăm pe tineri, pe oameni decât să o prezentăm. O este lumina lumii sferice cu care luminează și nu punem sub obloc și care vadă oamenii faptele voastre bune, sub lumina aceasta, să dea slavă Părintelui Ceresc. Lucruri toate frumoase, repet, care sunt reale, adevărate și oamenii tânjesc în mod real după aceasta, dar și dacă nu, văd la noi care avem, mulțumim Dumnezeu, ortodoxi, cum spuneam, Grigore Palama este care a susținut necesitatea și faptul că omul are acces la această slavă dumnezeiască, slava Fiului Dumnezeiești, numai la slava creației și tot celălalt, deci slava Fiului Dumnezeiești, atunci la partea aceasta că noi care avem bucuria să o avem și dacă nu o prezentăm, atunci omul ce să facă? În loc să aleagă o floare naturală, o să aleagă între florile artificiale care le vede în jurul nouă sorcovă, terminăm cu o sorcovă, alegem altă floare artificială, altă floare artificială, e de iluzie, în amăgire și omul îi trec ani și generații după generații ocupându-se tot de lucrurile acestea care nu prezintă adevărul, viața, frumusețea, bucuria aceasta învierii. Păi spune Sfântul Simeon Stâlnicu la Muntele Minunat, s-a dus el la 5 ani să se așeze și el pe stâlp. El, copil de 5 ani, a putea și nu stâlp, adică un bătrân Ioan. Și tot timpul cânta. Hristos a înviat, zicea psalm cu voce tare, ziua, noaptea, până nu a obosit. Mai taci, mă, și nu să mai dormim și noi. Și el, păi cum să taci? Auzi, Dumnezeu a venit pe pământ, s-a făcut aici copil, în iesle, a făcut fapte, a înviat morții, a vindecat, a înviat el însuși din morți, a venit Duhul Sfânt, pe cum să taci? Vedeți, trăia în chip viu, în chip real și trăia această înflăcărare, această dăruire pe care o avem și la Cosebitul al nostru. Ce? Altarul cu zidul afumat, văzuiți în bine pe Domnul, cu trupul înviat, văzuiți în bine, deci copilul care, și acum când îl vede pe Domnul să învie cu trupul înviat, nu plângeați copile și nu fi supărat. Eu sunt aici cu tine și să zice, având durerea aceasta de mare a orfanului și de mamă și de tată, dar nu plângeați copile, nu fi supărat, eu sunt aici cu tine, Hristos a înviat. Este ceva atât de viu, atât de real și pe care trebuie să căutăm să fim lumina lumii, nu judecătorii lumii, pentru că dacă sarea își pierde tăria, atunci
Vorbeați, Părinte Profesor, despre slava firii dumnezeiești. De fapt, firea dumnezeiască este frumusețe, este iubire, este bunătate. Nu putem ajunge la firea dumnezeiască, dar la slava firii dumnezeiești despre care zicea Sfântul Grigore Palama. Cum putem ajunge și noi cei de azi? Se depășesc și se părăsesc anumite etape, dacă darul ale lui Dumnezeu, darul lacrimilor și mai departe, toate se sporește în el. După aceea este un dar să ai înțelegerea că de Sfântul special cu Scripturile, depășește toate înțelegerea duhovnicești ale Sfintei Scripturi, depășește toate culmile sfinte, toate lumile dumnezeiești și în final rămâne în fruntea la toate aceasta, ce frumusețea aceasta dumnezeiască, strălucirea Duhului Sfânt, despre Sfântul Grigore Palama, și atunci ai cu omul și vedeți așa de simplu, românul și ortodoxul nostru zice, să fac și eu ceva frumos. Nu e mă frumos ce face, foarte frumos. Deci rămâne mereu cu ținta pe acest frumos care este și bine, calosul acesta care poate fi tradus și cu frumos și cu bine, și atunci frumosul care este și bine, și atunci omul mereu stă înfilat pe această țintă și pe steaua lui, pe flacăra lui, pe lumina lui, care cu toți am primit-o, deci această slavă. Nu trebuie să înțelegem că o facem, o obținem, că este și această tendință, nu? Cu toți am primit-o în dar, cadou, la Sfântul Botez. Și această slavă și dumnezeiești, în ziua Sfântului Botez, copilul este mai sfânt decât toți sfinții. În calendar, pe primul loc. Spune Sfântul Ioan Gură de Aur, că dacă am fi curați cu inima, eu cu ochiul minții curat, atunci aș avea 1000 de sori, iar Sfântul Grigore Palama, număr nesfârșit de sori. Și atunci eu de fapt ce fac? Toți am avut acest dar și în funcție de educație, de condiții, de comportarea mea în primul și mai departe, cum am știut să răspund răului cu bine și nu am răspuns răului cu rău, atunci în forma aceasta am pierdut sau am împărțat această lumină și eu de fapt și fiecare dintre noi, în momentul când a fost postul mare acum și am ajuns acum la lumina aceasta în vieție, nu mă duc la ceva nou. Mă întorc la ceea ce acasă, adică fiecare simte că se întoarce acasă la ceea ce a avut la Sfântul Botez, care a păstrat în el această lumină de pe mai mult, mai puțin, mai mulți ani sau mai puțini ani în funcție de curăția în care a trăit, și atunci mereu omul tânjește, fiindcă o are amintirea. Are amintirea acestei lumini, are această amintire în el și omul este chemat, cum spuneam, adică prin pocăința aceasta, deșibarea aceasta, întoarcerea aceasta, amintire, întoarcerea aceasta, mereu cu atâtea forme ale pocăinței și toate celelalte nevoințe prin care creștinul mereu caută să se apropie, ne am pe Părinte Galeriu. De ce am așa, aia, firea stricată, Petre, răutățile, de la firea stricată. Și atunci e că și eu chemat să refac firea de mai bună voință. Nu? Dacă Dumnezeu este bun în fire, omul are bunătatea aceasta, se câștigă prin lucrare. Și așa cum îngerii buni n-au din fire bunătatea, deci că s-au statornicit în bine și mai posecat, așa și omul, lucrând bine și mai departe, se statornice, se înșurubează, se încopcează în bine, și atunci e că numai că nu mai posecat, și așa și noi refacem noi firea, nu că în sensul că ajung, adică să am bunătatea în însăși firea mea, dar începe firea și a omului să fie împărtași de Dumnezeu, în sensul că avem și noi din slava aceasta a bunătății, a frumuseții, a iubirii lui Dumnezeu și toate celelalte care ne sunt date și aduse de Domnul Iisus Hristos, și suntem datori să primim această lumină care ni s-a dat și să o păsăm, să menținem această libertate care am primit-o prin Fiul lui Dumnezeu, nu născut din poftă după poftă bărbătească, să păstrăm aceasta, fiindcă tot Sfântul Grigore Palama spune ce facem fără de folos și jertfa lui Dumnezeu, și a venit ce să ne scoate din latura și umbra morții și să ne aducă în lumina aceasta a lui Hristos. Acum răbozei preotul spune, că văd ochii mei, mântuirea ta, lumina spre descoperirea neamurilor și slavă, păi, dacă omul se descoperă această lumină, aceasta e o descoperire a inimii a omului, adică pe care omul descoperă inima lui și că cu inima lui aceasta își luminează, care este ca un car, zice Sfântul Macarie Egipteanu, căruța poartă grâu, nu-l produce ea, dar poartă grâu. Așa și harul nu îl produce inima, dar inima îl poartă. Dar ziceam ce până secole ca să ajungă să strălucească și să strălucească ziua în inimile noastre care îl poartă. Părinte Profesor, spuneam că la Paști totul este inundat în lumină și aș vrea să vorbim despre această lumină sfântă care vine la Sfântul Mormânt al Domnului Hristos de la Ierusalim, ca o adeverire a învierii Lui. A spus foarte frumos că la Paști tot este inundat, de aceea facem slujba învierii afară. Se resimt noi
credincioșii botezații de așa. Și cei necredincioși, asupra lor s-a făcut o schimbare. Adică asupra neamului celor care nu sunt botezați, ca să aibă o chemare, deci adică și cu atât mai o să fie chemați fiecare la Sfântul Botez. Și acum eu am constatat, poate greșesc, dar eu ce am observat, că în ziua de Paște toți suntem adormiți, că dormim, că nu dormim noaptea, toți suntem adormiți, copleșiți cum au fost ucenicii pe muntele Taborului și au căzut cu fața la pământ și adormiți și mai departe, copleșiți de această vreme, că nu poate să ducă, inima mea nu este vas pregătit, n-am pregătit, așa și mă copleșește, ne copleșește această lumina învierii care se poartă săptămâna luminată, deci această lumină care vine asupra fiecare, așa am găsit eu o explicație și în aceasta cred, deci că această lumină a învierii se revarsă și ne copleșește pe toți și ne obosește, adică așa ca un efort care trebuie să-l fac, să fie că sunt chemat la o stare mai frumoasă, într-adevăr, de lumina învierii prima dată apare la mormântul Domnului Iisus Hristos și... Vedeți, este o realitate în fiecare an. Da, da. Și oamenii o așteaptă, este o stare de bucurie. Dar mereu se menționează că ea apare la mormânt, fiindcă ni se trebuie Maria Magdalena sau la mormânt și privind în mormânt, au uitat acolo doi îngeri albi. Deci privind în mormânt, deci mi-era că să primim la mormântul acesta ca un purtător de viață, mai frustrat decât raiul. Deci eu că m-a răpărtat să arăta mormântul tău, izvorul învierii noastre. Și atunci, este cum spuneți, dacă apare de atunci de prima dată această lumină învierii la mormântul Domnului Iisus Hristos, ea apare după aceea în continuare în fiecare și avem, că de unde se spune că nu avem mărturii despre ea, nu avem mărturii despre ea. Prima dată când împărăteasa Elena a mers și a făcut această biserică a învierii Domnului Iisus Hristos și atunci Sfântul Grigorie, numitorul Armei care puznicea în zona aceea, atunci a pus o candelă pe mormântul Domnului Iisus Hristos, s-a rugat să se aprindă această lumină. S-a aprins candela cu aproximativ 330 și le-a spus după aceea în fiecare an în continuare, lumina aceasta este un fenomen mai presus de natură, care se întâmplă, fiindcă noi zicem că din legea conservării masei energiei de nimic nu poate să apară ceva, din nimicul acesta se aprinde. Adică din Harul Dumnezeu. Deci atât, că, dincolo de legile fizicii și așa mai departe, și toate aceste lucruri termodinamice și toate celelalte. Și atunci avem la partea aceasta, lumina aceasta care vede și care mereu a fost un mare sprijin pentru credincioși. La 614 perșii au invadat Țara Sfântă și dezastru. Pe unde la orice mănăstire, că cei care mergem în Țara Sfântă, la orice mănăstire vedem ce? Osemintele călugări omorâți în invazia aceasta perșilor. Spune un martor ocular că într-un loc, numai într-un loc, erau 25.000 de creștini uciși de către perși. Ei au distrus Biserica Învierii, cu Sfânta Cruce a fost luată, Patriarhul luat în exil și dus. Și atunci creștinii au uitat puțin în deznădejde, cum poate și acum avem și noi tendința puțin să intrăm în deznădejde, dar lucruri mult mai mărunte decât ce a fost atunci. Vedeți, în secolul au 25.000 de morți, luată Sfânta Cruce, dărâmată Biserica Învierii, că iau bijuterie ce a făcut împărăteasa Elena. Adică zice că ce este acum este puțin față de cât de frumos a fost făcută de împărăteasa Elena Biserica Învierii. Și atunci oamenii în această deznădejde a lor și noaptea de înviere a apărut lumina. Și atunci, nu, este acraiul, nu. Sunt toate acestea, dar Dumnezeu e cu noi, Dumnezeu ne veghează, este ceva în judecată, știe El Dumnezeu, dar e ceva în judecata lui Dumnezeu. Lumina aceasta, care avem bucuria să apară, într-adevăr, la învierea noastră ortodoxilor și se dă ortodoxilor, fiindcă la 1579 avem mărturie cum sultanul n-a mai lăsat în noaptea învierii să fie intre creștinul cu patriarhul nostru ortodox și atunci cerea patriarhul lângă coloana din afară a bisericii, cum se merge pe partea stângă, și cu creștinii care se rugau afară și odată a apărut Sfânta Lumină, a străpuns prin coloană și s-a aprins lumina afară a patriarhului și atunci turcii care păzeau, văzând această minune, au deschis ușile și sultanul de acum încolo de Sfântul Mormânt se ocupă grecii ortodoxi, arătând partea aceasta de
dreapta aceasta și responsabilitatea pe care o avem față această Sfântă Lumină pe care Ortodoxia o are, o profătuiește și care, numai că o are o profătuiește, dar care trebuie să ne impropiem și să o arăt în mine, eu prima dată și pe aceea fiecare dintre noi, să arătăm lumina aceasta care, spuneam, e și frumusețe, e și bunătate, e și bine, și viață, minge moartea, e și sănătate și toate celelalte. Și chiar dacă, Doamne ferește, ne îmbolnăvim cum suntem în situația acum, chiar dacă murim, Doamne ferește în situația așa, dar dacă sunt lasă numai ci doi, atunci toate sunt spre bine, fie că trăiesc, fie că murim, fie că ne îmbolnăvim, toate important este să rămâne la numai Dumnezeu și că toate sunt făcute în lumina lui Dumnezeu, așa cum Sfântul Apostol Pavel s-a rugat să-i dispară durerea, ghimpele care avea de 3 ori. Și a spus, puterea mea se desăvârșește în slăbiciune. Și atunci, deci rațional este Dumnezeu, și boala și toate au semnificat, chiar și moartea au semnificat și mult mai adânc și ne întristăm și noi ca toți și la și de boală și de moarte, dar nu ne întristăm ca cei care nu au nădejde. Noi ne întristăm ca cei care au nădejde, în aceasta, păstrăm această nădejde, cum spunea și Sfânta Marie Egipteancă, care a stat 30 ani, a stat 30 ani în lumină, Sfânta Marie Egipteancă, zice, am ca hrană neîmpuținată nădejdea mântuirii mele, ținând cont în câte necazuri m-a scăpat Dumnezeu. Hrana neîmpuținată este acea nădejdea care nu rușinează. Părinte profesor, cum ne poate vindeca lumina Sfintei Învieri spaimele provocate de criza prin care trecem? Ne poate da putere să depășim problemele actuale? Au fost situații mult mai grele, mult mai dureroase mai departe și atunci totuși este mai mult ce ne dă Dumnezeu. Dumnezeu ne dă ce? Deci, cu cele omenești și cele create, spunea că ne dă pe cele dumnezeiești, pe cele necreate și atunci la partea aceasta spaimele angoasele noastre sunt undeva, repet, știi, mica mea credință, fiindcă, de ce sunt cei pe care frica morții îi ține în robie toată viața. Dacă eu n-am scăpat, n-am învins moartea în mine și mă stăpânește încă moartea, că această frică am că mă ține în robie toată viața și atunci cum apare puțin la orizont un necaz și mai departe, imediat în frica morții până așa și ajunge ceea ce zice și românul, e frică și de umbra lui. Și atunci de multe ori acestea sunt că prin autosugestie și, repet, soluție este aceasta, întărirea puțin în credință, apropierea de Dumnezeu, de Jupăitor, de Maica Domnului și atunci partea aceasta ne dă o altă atitudine, prima dată. Că zice, îndănise în lume necazurile se avea. Dar eu am biruit lumea. Și atunci ne dă puterea aceasta de a birui cele ale lui, dar că este mult prea puțin aceasta. Adică față de ceea ce ne oferă bunul Dumnezeu, dragostea aceasta a Lui, cum spunea că la Domnul nostru Iisus Hristos, puteau să fie suferințele Lui de 1000 de ori mai mare. Dar e mult prea puțin față de dragostea pe care o avea față de noi. Părinte profesor, ne-ați vorbit în această ediție despre lumina învierii Domnului Hristos, despre această lumină pascală, dar ne-ați vorbit și despre lumina Sfântului Botez. Aș vrea să vă întreb acum, la finalul acestei ediții, ca o concluzie, în ce măsură lumina învierii este în noi, părinte profesor? Este în noi în măsura în care am cultivat și am păstrat sau readucem prin pocăință, fiindcă aici am vorbit de Sfântul Botez, dar după aceea avem al doilea botez, avem botezul pocăinței și după aceea era și la Sfânta Împărtășanie. Am văzut lumina cea adevărată, am plinit Duhul cel Sfânt, o explozie de bucurie care trebuie să o am, văzând lumina cea adevărată la fiecare Sfântă Împărtășanie, care, într-adevăr, este leacul nemuririi. Și atunci, în orice situație, și având acest antidot, acest leac al nemuririi, Sfânta Împărtășanie, să ne facem părtași. Adică sunt bucurii uimitoare la care creștinul nostru, ceea ce urechea n-a auzit, la inima s-a suit, ochiul nu a văzut, aceea vă sunt pregătite vouă care sunt, vouă să cunoașteți tainele Împărăției, slava Noului Testament. Noi suntem chemați la slava Domnului Iisus Hristos să cunoaștem pe Tatăl, prin Fiul, mai prin creație și prin slava Vechiului Testament. Părinte profesor, vă mulțumim foarte mult, vă spunem Hristos a înviat, adevărat a înviat, și lumina să rămână în noi în tot anul și să fie acea bucurie, de fapt, pe care o exprima și Sfântul Serafim de Sarov la întâlnirea cu toți cei pe care îi vedea. Hristos a înviat, bucuria mea. Slavă celui ce ne arăta nouă lumina și alte multe expresii. Vă mulțumim foarte mult că ați venit la Cuvânt pentru Suflet. Eu vă mulțumesc frumos pentru această bucurie. Dragi telespectatori,
și dumneavoastră vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă spun: Hristos a înviat!